Salut tuturor! V-ați întrebat vreodată ce se întâmplă în culise la un meci mare de fotbal? Ei bine, permiteți-mi să vă conduc printr-o zi care a fost departe de a fi una obișnuită la meciul Inter Miami-Atlanta United. Era o zi însorită obișnuită în Miami, cu fani zumzăind de entuziasm să-l vadă pe nimeni altul decât Lionel Messi în acțiune. Dar ceea ce a atras atenția tuturor nu a fost doar jocul magic al lui Messi de pe teren, unde a marcat, ci spectacolul din pauză, în afara terenului. Și nu vorbesc despre muzică sau dans. În pauză, în timp ce mulțimea își lua gustări, se întâmpla ceva neobișnuit. Echipa de securitate din jurul lui Messi era, sincer, ceva ce te-ai aștepta pentru un demnitar în vizită. Nu doar câțiva gardieni, ci o întreagă echipă a fost însărcinată să formeze un scut uman în jurul lui, conducându-l prin stadion. A fost o priveliște care te-a făcut să realizezi, acesta nu este doar o vedetă de fotbal, este o icoană globală, a cărei siguranță este o prioritate de top. Acum, s-ar putea să vă întrebați, de ce o securitate atât de strictă? Ei bine, de la sosirea lui Messi în MLS vara trecută, el nu a fost doar un jucător, a fost un fenomen. Fiecare mișcare, fiecare zâmbet este urmărit de milioane de oameni, iar cu astfel de faimă vine și nevoia inevitabilă de protecție, mai ales în spațiile publice, unde entuziasmul se poate transforma uneori în isterie. Acest nivel de securitate ar putea părea intens, poate chiar puțin șocant, mai ales aici în SUA, dar reflectă cât de mult impact are Messi, nu doar asupra jocului, ci și asupra oamenilor. El aduce bucurie, entuziasm și uneori o frenezie care poate fi gestionată doar cu un inel de gardieni. Așa că data viitoare, când urmăriți un meci și vedeți o scurtă privire asupra unor astfel de evenimente, amintiți-vă, există un întreg efort orchestrat care depune eforturi pentru a face aceste momente sigure și plăcute pentru toată lumea, mai ales pentru vedete precum Messi. Nu este doar un joc, este un eveniment în care fiecare detaliu contează. Și apropo de detalii, Messi nu se concentrează doar pe meciurile din club. Are ochii ațintiți și asupra Jocurilor Olimpice. După ce a câștigat aurul în 2008, el vizează o altă medalie la Paris în această vară. Deci, saga continuă, atât pe teren, cât și în afara lui. Vă mulțumesc că v-ați alăturat mie în această privire din culise. Amintiți-vă, acțiunea nu este doar pe teren. Uneori, adevărata dramă se desfășoară în afara lui. Până data viitoare, continuați să vă bucurați de jocul frumos!